Ne-am întors la podcastul Drumul înapoi către sine, episodul 13. Darurile divine, importanța conectării la propriile daruri divine din adâncul sufletului nostru. Partea a doua. Bine ați revenit! Ei bine, am discutat în prima parte despre conectarea la darurile divine. Acum vom discuta despre cultivarea conștientizării și atenției. Cultivarea atenției este crucială pentru deblocarea acestor daruri divine, pentru aprofundarea conexiunii tale cu conștiința ta superioară, dar și cu divinitate. Implică să fii pe deplin prezent în momentul actual, să îți observi gândurile tale, fără a judeca, să-ți recunoști emoțiile tale, fără a te stresa, să te lași purtat de ele, să te conectezi prin ele, să afli răspunsurile din adâncul sufletului tău. Prin mindfulness îți permiți să te conectezi cu eul tău interior, cu sufletul tău superior, să îți asculți șoaptele intuiției tale și să observi energiile subtile din jurul tău. Prin atenție poți deveni mai conștient de interconectarea cu divinitatea, cu toate ființele, cu fluxul universal de energie. Practicarea atenției îți permite să recunoști darurile spirituale care sunt deja în tine, primite de la Dumnezeu, de la Univers, și calitățile tale, să te deschizi pentru a primi noi idei, perspective și înțelepciune din Univers și de la Dumnezeu. Cultivând conștientizarea și atenția, te poți alinia cu divinul și poți experimenta un sentiment mai profund de a avea un scop și o împlinire în viață. Cultivarea practicilor de vindecare sunt una din părțile de daruri divine. Prin cultivarea practicilor de vindecare implici hrănirea minții, corpului și sufletului tău pentru a promova bunăstarea holistică și alinierea cu darurile tale spirituale. Pentru a te conecta, trebuie să te concentrezi pe 1. Meditație mindfulness. Practicarea conectării cu tine însuți prin mindfulness îți poate liniști mintea. Poți reduce stresul și poți să te conectezi cu înțelepciunea ta interioară. 2. Vindecarea energetică. Explorarea modalităților precum Reiki, acupunctură, medicină energetică, terapie holistică sau șamanism te poate ajuta să îți echilibrezi și să-ți aprofundezi acea energie, să echilibrezi centrii energetici din corpul tău și chakrele și să promovezi vindecarea fizică și emoțională. Mai întâi vindecarea cu tine însuți, pe propriul tău corp și pe propria ta minte sau traumele emoționale, apoi vindecarea către ceilalți și evoluția de a cunoaște aceste tehnici și aceste modalități de vindecare. A avea un scop mai măreț de a ajuta și pe alții pentru a se vindeca. Prin a te cunoaște pe tine și a ști ce a funcționat, poți să le sugerezi și altora, nu doar printr-o știință sau printr-o educație cursivă simplă, ci printr-o experiență trăită deja, să le arăți ce a funcționat și ce nu funcționează în acest mod de a vindeca. 3. Alegeri de stil de viață sănătos. Hrănirea corpului tău cu alimente hrănitoare rămâne activă și prin odihna suficientă te poți conecta energetic și poți crea o
energie esențială menținerii vitalității în viața ta. 4. Expresie creativă. Implicarea în activități creative precum arta, muzica, cântecul, scrisul, pictura, poezia. Do it yourself. Lucru manual, handmade. Îți permite să te eliberezi de emoții și să poți aplica darurile tale intuitive mai profund. Canalizarea energiei pentru manifestare. Ei bine, prin canalizarea energiei pentru manifestare, te poți concentra pe acordarea și valorificarea fluxului natural al energiei universale, pentru a te alinia cu intențiile tale pentru a produce abundență. Începe prin a te concentra prin respirația profundă. Să inspiri timp de 4 timpi, să ții respirația înăuntrul tău timp de 4 timpi, să expiri timp de 4 timpi și să păstrezi această expirație pe pauză timp de 4 timpi. Apoi, prin această respirație profundă, să poți accesa și vizualizarea și intuiția. Accesul către acestea permite să te conectezi cu energia Universului, energia și a divinității, a îngerilor. Cu intenție concentrată, vizualizăm dorințele noastre așa cum sunt deja manifestate sau vor fi manifestate și simțim emoțiile care vin odată cu ele. Odată ce ne conectăm cu această manifestare doar vizuală, o putem crea în viața noastră fizică. Ce credeți? Până acum, nici eu nu eram focusată pe aceste aspecte și odată ce am început să lucrez cu mine, cu emoțiile mele, cu trăirile mele, cu traumele mele emoționale, cu situațiile mele și dificultățile mele mentale, cu blocajele mele de a gândi sau a mă conecta cu mine însumi, cu depășirea traume, boli grave de sănătate, ei bine, am ajuns să evoluez tocmai prin aceste tehnici pe care le-am menționat până acum, să evoluez și să mă conectez la darurile mele. Nu a fost o muncă ușoară. Am perseverat de fiecare dată și am insistat pe fiecare scop și fiecare trăire. Am deblocat-o și am încă deblocări pe care urmează să le fac. Nu am evoluat la un nivel atât de progresiv, total, dar simt că sunt acolo. Cât mai curând simt că sunt total vindecată și că traumele, blocajele și gândirea pesimistă nu mă va bloca să rămân într-o gândire veche, învechită, care să mă țină pe loc, ci am scăpat de aceste limitări și voi evolua tot mai mult către a aplica aceste daruri divine de la Dumnezeu, de la Isus, care mă ajută să pot vindeca oameni, să îi ghidez, să îi susțin și să înțeleg, să le accept emoțiile și trăirile și să mă pun în locul lor, să pot spune că și eu am trăit asemenea experiențe ca și ei și pot fi acolo pentru ei, ca ei să simtă confortabil să vină către mine cu deschidere, cu compasiune, cu liniște sufletească și să înțeleagă că doar atunci când trăiești experiențe asemănătoare, când te pui în locul celorlalți și ajungi să te vindești singur, atunci poți ajunge la un nivel în care poți împărtăși și altora evoluția ta și felul în care tu te-ai vindecat și o să le funcționeze și lor aceste tehnici de vindecare. Nu doar am studiat timp de 1 an de zile, nu doar am învățat mot-a-mot lucrurile, ci și în momente în care am fost bolnavă
Și credeți-mă că am avut multe momente în care am fost bolnavă și am avut probleme de sănătate. Nu am apelat la medicamente, am apelat la tehnici de vindecare energetică, am apelat la cristale, roci, da, roci normale, să zicem pietre. Am aplicat sound healing pe mine prin instrumente cum ar fi bol tibetan, xilofon, flaut și multe altele. Și acum mai nou am ajuns să urc către scara de a evolua mai mult. Însă aceste evoluții le voi ține momentan secret pentru a mă putea ajuta să vă arăt că pot evolua mai mult de atât decât am făcut-o până acum și pot ajuta oamenii în descărcările lor energetice, deblocajele lor, a curăța blocajele energetice sau emoționale sau mentale, a curăța energiile negative, a vindeca sufletește, dar și fizic, a aplica tratamente naturiste și multe altele. Și prin această evoluție și mai urmează încă 2 evoluții în viața mea care urmează să se manifeste și lucrez la asta acum, atunci când mă voi simți că sunt la un nivel de conștiință atât de înaltă încât să pot arăta tuturor ceea ce eu am experimentat și am trăit, nu doar ce am studiat, atunci voi da drumul carierei mele. Nu voi încerca să fac asta până în momentul în care nu simt că Dumnezeu îmi va arăta calea, că e momentul și eu voi simți sufletește că e momentul. Presimt că totul va fi cât mai curând și vă voi arăta pe viitor tot ce am pregătit. Ei bine, odată ce ne focusăm pe a ne conecta cu darurile noastre, acest lucru ne ridică vibrația și ne aliniem energia cu frecvența abundenței. Ne simțim mulțumiți și împliniți cu ceea ce avem, dar cumva din univers și de la divinitate sosește tot mai multă abundență către noi. Apoi, eliberăm orice rezistență sau îndoială, deoarece frustrarea, neajunsurile ne creează blocaje și nu mai poate curge abundența către noi. Trebuie să ne eliberăm de toate, să acceptăm, să îmbrățișăm și să ne mulțumim cu ce avem, să fim fericiți cu ceea ce avem acum, ca tot ce e din univers să manifeste în viața noastră mai intens, mai profund și mai cu bucurie, mai cu iubire universală și cu abundență totală. Având încredere în acest proces și permițând universului să lucreze în creare cu noi, putem avea ceea ce am visat dintotdeauna. Permițând o mentalitate pozitivă și rămânând deschiși la oportunități, continuăm să ne canalizăm această energie către manifestarea dorințelor noastre, știind și crezând că divinitatea și universul ne susține la fiecare pas în călătoria noastră. Îmbrățișarea îndrumării divine. Un aspect esențial al îmbrățișării îndrumării divine este recunoașterea semnalelor subtile, a sincronicităților care afirmă legătura cu puterea superioară. Este ca și cum am simțit un ghiont ușor de la univers, de la divinitate, care ne ghidează pe calea cea bună. Pentru a îmbrățișa pe deplin îndrumarea divină, ne reamintim să fim deschiși și receptivi, menținând o inimă și o minte deschisă, ușoară, plină de iubire și compasiune față de tot și toate, crezând un spațiu deschis pentru ca mesajele divine să curgă în interior.
Atenție, dacă stăm doar pe telefon, ascultăm non-stop muzică, nu vom simți că suntem conectați cu divinitatea și chiar dacă mesajele vor veni, nu le vom putea identifica sau vedea sau înțelege. Pentru că ne distragem atenția de la propriile emoții, propriile trăiri, prezent și propriile gânduri, iar în acele momente noi avem blocată mintea cu alte idei, cu viața altora, cum se distrează alții și ar trebui să trăim în prezent, să ne conectăm cum trăim noi și cum ne bucurăm noi. Toți avem dificultăți în această eră cu tehnologia, dar este bine să lucrăm cu noi înșine și să depășim aceste căi care ne țin blocați, ne distrag atenția și nu ne lasă să ne conectăm cu noi însumi, cu tine însuți, cu sufletul tău, cu Dumnezeu, cu calea universului, cu abundența ce vine din jurul tău. Practică atenția, acordul tău de a accepta să fii în momentul prezent îți permite să observi semnalele și sincronicitățile care ar putea trece neobservate dacă tu ești focusat acolo. Ai încredere în proces. Îmbrățișarea îndrumării divine necesită încrederea în univers și în credință și în planul său pentru tine. Ia acțiuni inspirate. Atunci când primim îndrumare, trebuie să acționăm către ea, cu curaj și încredere, știind că ne va conduce către binele nostru cel mai înalt și că Dumnezeu întotdeauna ne ajută să o luăm pe drumul cel bun. Putem căuta îndrumare și mentorat. Ei bine, în călătoria mea de a-mi debloca darurile spirituale, căutarea îndrumării și a mentoratului a fost esențială pentru a obține claritate și direcție. Am descoperit că avea un mentor sau mai mulți, sau un ghid spiritual, îți poate oferi perspective și sprijin valoros pe măsură ce navighezi în această cale a ta de evoluție. Iată câteva motive pentru care este crucială căutarea de îndrumare. Cunoașterea interioară. Te poți conecta cu sinele tău superior și poți accesa înțelepciunea interioară dinăuntrul tău. 2. Îndrumarea divină. Prin meditație te poți conecta sau chiar și prin rugăciune cu sursa divină, cu Dumnezeu, cu îngerii, cu arhanghelii, cu ghizii tăi care te veghează, care te ajută, chiar și cu strămoșii care te pot conduce pe calea pentru a descoperi chemarea interioară, care este scopul tău măreț în viață și a descoperi propriile tale daruri și abilități. De asemenea, îți va oferi cunoaștere divină și înțelepciune mai profundă pentru a învăța și a evolua și cum să accesezi informațiile de care ai nevoie și cum le poți aplica pentru a ajuta pe tine, pe cei din jur, comunitatea ta, familia ta și cei care au nevoie. 3. Înțelepciunea unui mentor. Un mentor poate oferi înțelepciunea dobândită din propriile sale experiențe și învățare, cum ar fi 20 de ani de studii, terapie, budism, meditație, înțelepciune, conectare cu divinitatea. Prin acestea, îți poate oferi perspective valoroase și să vezi lumea cu alți ochi decât ai făcut-o până acum. 4. Responsabilitatea. Să ai pe cineva care să te tragă la răspundere este benefic. Pentru a te ține pe drumul cel bun, este incredibil de benefic pentru creșterea ta să ai pe cineva care îți spune dacă este ok sau nu drumul pe care îl iei.
E adevărat, vor fi și oameni care nu te vor îndruma în calea în care simte sufletul tău, dar trebuie să conștientizezi care sunt oamenii benefici ție și care te susțin și spun veșnic adevărul, fără ca să te rănească și îți vor binele, și care nu. Încurajare. Ei bine, un mentor poate să-ți ofere încurajare în perioadele dificile, ajutându-te să rămâi motivat și concentrat pe dezvoltarea ta, pe evoluția ta, să știi cum să-ți explorezi aceste daruri și să le aplici și să poți ajuta mai departe. Învățare. Prin mentorat, ai avut ocazia și ai ocazia să înveți noi practici, să descoperi noi învățături și să dobândești o înțelegere mai profundă a darurilor tale divine, spirituale. Acum vom discuta despre integrarea darurilor spirituale pentru abundență. Sunt încântată să explorez modul în care ne putem integra darurile spirituale pentru a manifesta abundența în viața noastră. Aliniind darurile noastre unice cu energia abundenței, putem crea o forță puternică pentru a ne manifesta dorințele. Să analizăm cum putem folosi eficient darurile noastre spirituale pentru a atrage prosperitate și împlinire este absolut benefic. Alinierea darurilor divine cu abundență. Aliniind darurile noastre spirituale cu energia abundenței, suntem capabili să ne manifestăm realitatea dorită cu ușurință și har și binecuvântare. Această aliniere îți permite să atingi fluxul universal și să valorifici puterea darurilor tale spirituale pentru a atrage abundență, fericire și împlinire totală în viața ta. Pentru a oferi restul informațiilor și a explora aceste daruri divine